Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la Norocul scris în frunte, norocul meu. B. De la Beau și noapte și zi cu frații mei șmecheri. Beau C. De la chef de chef și toți banii mei îi dau pe femei, nu țin cont de ei. D. De la D. Da, pumnii mei mintenu. E. De la Ești elegantă, te-ați face amantă. F. De la Foc după foc și-am ajuns pe primul loc. G. De la Gata, schimb foaia cu tot. H. De la Mambo, mambo italiano, mambo siciliano. litera I. De la Iar am pus-o I din I. De la îi fac coftele, tot ce își dorește ea, cu iubesc din inimă pe braț. J. De la Jumătate tu, jumătate eu, același suflet vreau să fii mereu. K. De la Cana jambe, cana jambe. De la La inimă mai as, dar tu n-o să te las. M. De la Mor și mor de ei, mor de odită. Când te uiți la mine, simt că mor iubire. N. De la Numele tău de azi îl voi uita. O. De la Omul cu valoare, cu noi din dormirilor. Omul cu valoare, îl vezi și din avion. P. De la În masă și pe covor, la mine în dormitor. Făceați porno grupa mea. R. De la Departe însă străine. De la Deșteptul sunt deșteptul, primul pas îl fac cu drept. Primul pas îl fac cu drept. Ș. De la Când mor am valoare, la sicriu fac buzunare. Să vadă dușmanii bine. T. De la Toate pozele cu tine am să le rup până mâine, nu mai pot să. S. De la Cred că facem de deșteapta, hopa. Doi pași la dreapta, parcă aș fi la horăsat. Trebuie să fii bean. U. De la Una bună se cere, nu de Doamne cineva. Să mă V. De la vreau să beau cu frații mei, dar îmi plac cu frații mei. Cei mai șmecheri, cei mai ei. Z. De la În azi